bag o poezie de aia faină. Ia zi, când eram tânăr picior, când eram tânăr picior, era craiul mustilor, puteam fetele cu dor, le trăgeam muie cu sporții, usca și curălată, du-te dragă în pula noastră odată de două ori, să te tragă subțior. De cine vine acum? Ți-a căzut freza acum. Vai, ce mamă ai avut, că artistă te-a născut. Oie verdeșul alea, vină sărutăm gurița mea. Mamă, ce betonă. Vezi că scade cordonul, tu pută din căruță. Ia mai cântă ceva, ia mai de o poezie. Poezie, puta mai de hârtie, că ne-a zis de ciocolată, am mâncat o pe care toată.